Vezi că am lăsat asta să fiarbă. Să mă suni în 30-40 de minute. Mă apuc să spăl vasele, am dat drumul la apă caldă, să pun ferii. Am luat 3 perechi de Adidas să duc la un amărât la Unirii. Am plecat, care le-am primit și eu de la altcineva la rândul meu, dar sunt mici și mă strâng și nu pot să-i por, mutule. Dar mine sunt mici toate 3, mă, banană și mă strâng. Îi le dau lui ăsta aici la Radu la Unirii. Astea. Că mi-e milă de el, de lângă oameni. Iar angajatul lui Radu, George, ăla tâmpit, bețiv. Uite. Toate 3 mă strâng. Am încercat, banană, să merg cu ele, dar mă strâng toate 3 perechile. Le dau lui amărâtul ăsta. Ia zi-ne, Radu, ce fac? Îi las ăștia? Ce faci cu ăștia? Îi lași lui George? Uite-l aici. Îi lași lui George ăștia în Radu? Sau îi trimiți lui ăla la închisoare? Că asta l-am întrebat acum pe George. Da, poți să-i trimit alea 2 perechi. Ia zi. Dacă îi vin, își oprește, dacă nu, vezi ce faci. Că mie nu vin, că sunt prea mici de mine. Toți nebunii. Suntem aici, sunt la Unirii. Asta avem să mâncăm? Asta bem? La Unirii mai aici, în fața, la Casa Poporului. Ha? Zi, moșule, zi. Shopping-ul, la shopping-ul și ăsta. La shopping-ul. Ia uite și pe ăsta. Nu așa, mă, dă-i mă cu pumnul în el. Nu mă, că-i rupt. Nu sunt ben, nu sunt treaz, nu sunt indiferent.